Tânăra de 18 ani, care se afla în stare gravă după ce a mâncat ciuperci otrăvitoare, și-a primit un ficat de la un alt băiat de 14 ani, aflat în moarte clinică, a vorbit cu Antena 3 despre drama prin care a trecut în ultimele zile. Vă avertizez, urmează informații și imagini care vă pot afecta emoțional. Mi-a efectat enorm pentru mine. De fapt, am zis și el că a semnat o șansă la viață. Cum o poți zile dinainte când așteptai și despuse că e nevoie de un transplant? La ce te-ai gândit? Nu știu cum, dar a fost foarte calmă. Nu mi-a fost frică deloc. Nu așa mi-am așteptat. Te-ai gândit, vreo clipă, că s-ar putea să nu să nu te gătească un picat atât de repede? Sau ai fost optimistă? Am fost optimistă. Și acum cum ești? Pentru că mătușa mea a vrut să-mi doneze, deci oricum aveam de unde. Acum ești bine? Te doare ceva? Nu. Da, poți să te spui ce s-a întâmplat? De cum ai ajuns să te fie rău? De la ce? De la ce verci. Ai în pădure. Ce fel de ciuperci acum? Cum? Ce fel de ciuperci? Crăițe. Așa știam noi că sunt. Ce dorește cel mai mult acum? Să plec acasă.